Bună ziua! În această unitate vom discuta despre calitatea mediului, Agenția Europeană de Mediu. Acest curs prezintă câteva organizații europene implicate în monitoringul de mediu, arătând cele mai importante dintre sarcinile și activitățile acestora. Agenția Europeană de Mediu, EEA, Rețeaua Agențiilor de Protecție a Mediului și Centrul Comun de Cercetare al Uniunii Europene. La sfârșitul cursului, studenții vor fi capabili să prezinte instituțiile europene implicate în monitorizarea mediului, să parcurgă website-urile acestor instituții, să selecteze informații adecvate despre calitatea mediului și să comenteze rezultatele relevante ale monitorizării mediului. Agenția Europeană pentru Mediu este una dintre agențiile europene care furnizează informații autonome despre mediu, astfel ajutându-i pe cei implicați în dezvoltarea, adaptarea, implementarea, evaluarea politicilor de mediu, dar și informând publicul larg. Agenția Europeană pentru Mediu a fost înființată de Comunitatea Economică Europeană prin regulamentul 1210 din 1990. Între timp, acest regulament a mai fost actualizat în 1999 și în 2009. Agenția a devenit operațională începând cu anul 1994 și are sediul la Copenhaga, în Danemarca. Agenția Europeană pentru Mediu are 39 de țări membre, nu doar cele 28 de țări membre ale Uniunii Europene, dar și 5 țări care nu sunt membre ale Uniunii Europene și încă 6 țări cu care cooperează. În tabel am prezentat cele 28 de țări membre ale Uniunii Europene la ora actuală cu următoarele observații. Am marcat cu roșu țările partenere în proiectul Toxoer și comentariul referitor la statutul Regatului Unit, care este planificat să părăsească Uniunea Europeană la 30 martie 2019. Informații suplimentare se găsesc pe site-ul agenției. Harta prezintă cele 3 grupe de țări care sunt membre ale Agenției Europene pentru Mediu. Marcate cu verde pe hartă sunt cele 28 de țări membre ale Uniunii Europene. Cu săgete albastre sunt țările care nu sunt membre ale Uniunii Europene, adică Islanda, Norvegia, Elveția, Liechtenstein și Turcia. Iar săgeata neagră duce spre țările din estul peninsulei balcanice cu care Uniunea Europeană cooperează: Albania, Bosnia și Herțegovina, Macedonia, Muntenegru, Serbia și Kosovo, ultimul agreat conform rezoluției 1244 din 1999 al Consiliului de Securitate al Națiunilor Unite. Având în vedere data la care a fost înființată Agenția Europeană pentru Mediu și extinderea geografică a țărilor membre, este evident că această agenție nu reprezintă doar interesele în domeniu ale Uniunii Europene. Față de țările membre, Agenția Europeană pentru Mediu mai colaborează și cu alte țări din alte regiuni, precum cele cuprinse în politica de vecinătate europeană: state din parteneriatul estic, Armenia, Azerbaidjan, Belarus, Moldova, Georgia, Ucraina, state din Uniunea pentru Mediterană, Algeria, Egipt, Israel, Iordania, Maroc, Palestina. Alte
state din Instrumentul European de Vecinătate și Parteneriat, Rusia, și țări din Asia Centrală. În plus, Agenția Europeană pentru Protecția Mediului colaborează și cu alte organizații internaționale, cu agențiile echivalente din țările: Statele Unite ale Americii, cu Agenția pentru Protecția Mediului, Canada colaborează cu Mediu Canada, Republica Populară China colaborează cu Administrația de Stat pentru Protecția Mediului. Domeniile de interes și organizarea Agenției Europene pentru Mediu sunt redate în tabel. Acestea sunt grupate în 4 domenii: domeniul aer și climă, cuprinzând subdomeniile poluarea aerului, adaptarea la schimbările climatice și atenuarea schimbărilor climatice; domeniul natură, cu subdomeniile biodiversitate, ecosisteme, folosirea terenurilor, solul, apa și mediul marin; domeniul durabilitate și bunăstare, cu subdomeniile mediu și sănătatea, instrumentele de politică, utilizarea eficientă a resurselor și deșeurile, tranzițiile către durabilitate. Al 4-lea domeniu este cel al sectoarelor economice, cu subdomeniile agricultură, energie, industrie și transporturi, domenii ale căror activități influențează calitatea mediului. Mai multe informații se găsesc pe site-ul EA. Dintre aceste domenii de interes ale Agenției Europene pentru Mediu, am selectat câteva subdomenii pentru prezentarea noastră ulterioară, pe cele care sunt de interes în monitorizarea calității mediului: poluarea aerului, solul, apele și mediul marin. De pe site-ul Agenției Europene pentru Mediu, secțiunea poluarea aerului, am ales harta alăturată, care prezintă poziționarea stațiilor automate de monitorizare a aerului. Pe site-ul agenției se pot urmări în detaliu diferitele regiuni cu informații despre cât de curat este aerul pe care îl respiră populația din acele zone în timp real. Aceste informații constituie harta indicelui de calitate a aerului din Europa pe 5 clase de calitate, de la bună la foarte slabă. De remarcat că la data descărcării acestei hărți există stații automate de monitorizare a calității aerului, de la care nu se cunosc datele, fie că stațiile nu funcționează, fie că transmisia datelor este deficitară, cum ar fi Islanda, Italia, România, Turcia și o parte din țările de cooperare. Pe de altă parte, regiunile care înregistrează calitatea slabă a aerului sunt cele puternic industrializate. Am ținut să menționăm un comentariu de pe site-ul Agenției Europene pentru Mediu, conform căreia poluarea aerului reprezintă singurul risc considerabil de sănătate datorat calității mediului în Europa. Tot de pe site-ul Agenției Europene pentru Mediu, de la domeniul poluarea aerului, am selectat și un tabel care indică limitele, standardele de calitate a aerului, redate comparativ, conform directivelor europene, cu limitele acceptate ale Organizației Mondiale a Sănătății. De observat că directivele europene indică valori ale concentrațiilor, fie ca limită, fie ca țintă și pe perioade de mediere diferită, zilnice, anuale sau pe 8 ore. Informații mai multe, sub formă de grafice, hărți interactive, se pot obține de pe site-ul Agenției Europene pentru Mediu. Alt domeniu de interes pentru cursul nostru este cel al calității apelor și mediul marin.
Pe site-ul agenției se menționează faptul că sunt urmărite milioane de kilometri de ape curgătoare, mai mult de 1 milion de lacuri și 9 bazine ale mărilor și Oceanului Atlantic. În lista acestora am marcat cu roșu mările și oceanele la care au deschidere țările partenerilor implicați în proiectul Toxoer: Spania și Italia, Marea Mediterană; România și Bulgaria, Marea Neagră; Finlanda, Marea Baltică; Spania și Portugalia, Oceanul Atlantic. Harta din imagine prezintă poziționarea stațiilor de monitorizare a apelor, cu puncte verzi, apele râurilor, cu puncte albastre, apele lacurilor, cu puncte roșu-brun, apele subterane. Se poate observa densitatea rețelei de stații de monitorizare, apele râurilor predominând. Ca și în cazul stațiilor de monitorizare a calității aerului, și pe această hartă se pot urmări anumite zone în detaliu. În continuare, am mai selectat două hărți care indică o clasificare a corpurilor de ape în diferite bazine hidrografice. În harta superioară, bazinele hidrografice, continentale, râuri și lacuri, iar în harta inferioară, cele corespunzătoare zonelor costiere și transnaționale. Se constată o simetrie între calitatea inferioară a apelor din zonele continental limitrofe, zonelor marine, și calitatea inferioară a apelor din zonele costiere, de exemplu apele râurilor din nordul Europei și coastele Mării Baltice și a Mării Nordului. Ca și în cazul calității aerului, calitatea apelor din nordul Europei sunt influențate de activitatea industrială, energetică și a transporturilor, mai susținută decât în alte zone ale Europei. O altă hartă selectată pentru exemplificare redă emisiile de mercur în ape în 2007, înregistrate cu puncte de diferite culori, corespunzătoare la emisar, exprimate în kilograme pe an, iar cu regiuni colorate, diferit, corespunzătoare emisarilor, în bazine hidrografice, exprimate în grame pe kilometri pătrați per an. Pe site-ul agenției sunt redate și alte hărți sau grafice referitoare la calitatea apelor și zonelor costiere. Pentru subdomeniul sol am selectat două grafice care prezintă următoarele: activitățile care contribuie la contaminarea solurilor, dintre care ponderea cea mai mare o au activitățile din domeniul producției industriale și a serviciilor comerciale, 41,4%, urmate de cele ale tratamentului și depozitarea deșeurilor municipale, 15,2%, și de cele ale industriei petroliere, 14,1%. Cel de-al doilea grafic propus pentru discuție prezintă contaminanții care afectează calitatea solurilor și apelor subterane din Europa. Astfel, proporția cea mai mare o au metalele grele, cu 37,3%, urmată de uleiurile minerale, cu 33,7%, și de hidrocarburile aromatice policiclice, cu 13,3%. Site-ul Agenției Europene pentru Mediu prezintă la acest subdomeniu și grafice referitoare la situația identificării și gestionării siturilor contaminate din diferitele zone monitorizate de agenție. Agenția Europeană pentru Mediu publică anual un raport despre starea mediului cu
cu acronimul SOER. Cel mai recent raport este cel din 2015 și este disponibil pe site-ul agenției. SOER 2015 pune la dispoziție o evaluare cuprinzătoare a stadiului calității mediului în Europa, tendințe și perspective în contextul global. SOER 2015 informează despre implementarea politicilor de mediu în Europa, perspectivele pentru 2015-2020. Același raport analizează oportunitățile de modificare a politicilor existente cu scopul de a atinge viziunea Uniunii Europene pentru 2050 pentru un trai bun în limitele planetei. Raportul despre starea mediului în Europa este constituit din 5 capitole, după cum urmează: raport sintetic, tendințe majore globale, informări europene, comparări între țări, țări și regiuni. Raportul sintetic prezintă politicile europene în general și implementarea lor în perioada 2015-2020. Capitolul de tendințe globale prezintă 11 tendințe majore ale mediului în Europa, pe termen lung, ca bază de informare și discuții pentru dezvoltarea politicilor de mediu. Informările europene sunt structurate pe 3 mari subiecte de interes: teme de mediu, dimensiunea socioeconomică, perspectivele sistemice. Capitolul de comparații între țări urmărește progresele înregistrate în Europa pe diferite 9 teme: agricultură, poluarea aerului, diversitate, energie, calitatea apelor naturale, schimbări climatice, utilizarea eficientă a resurselor, transporturile și deșeurile. Capitolul destinat țărilor și regiunilor prezintă un rezumat al stării mediului în cele 39 de țări membre ale Agenției Europene pentru Mediu, pe baza rapoartelor anuale emise de agențiile naționale de mediu. Din toate capitolele raportului din 2015 am selectat o serie de documente descărcate de pe site-ul SOER 2015, care am considerat că sunt de interes pentru prezentul curs și sunt incluse în documentele de text de suport. Așa cum am precizat la prezentarea anterioară a raportului SOER 2015, acesta se bazează și pe datele furnizate de agențiile de profil din fiecare din cele 39 de țări membre. În acest sens, s-a constituit o rețea a agențiilor pentru protecția mediului și a instituțiilor similare din Europa, numită EPAN Network. Aceasta este formată din grupul de conducători și directori ai agențiilor naționale. A fost constituită în 2003 și are 39 de organizații membre, corespunzătoare celor 39 de state membre. Rețeaua agențiilor pentru protecția mediului este cea de-a doua organizație pe care ne-am propus să o prezentăm, alături de Agenția Europeană pentru Mediu. Sarcinile agențiilor naționale pentru protecția mediului sunt să supravegheze și implementeze obligațiile de mediu și să impună legile naționale. Principalele sarcini sunt grupate în 2 categorii: sarcini pentru informare și gestionarea datelor, pentru cercetare, monitoring, sisteme de informare și evaluare. A doua categorie o reprezintă sarcinile operaționale legate de consultare și îndrumarea ministerelor de resort și a populației, implementarea reglementărilor și a licențelor. Cea de-a treia organizație europeană pe care ne-am propus să o prezentăm
Implicat în monitorizarea calității mediului în Europa este Joint Research Center, JRC, care reprezintă un serviciu al Comisiei Europene pentru cercetare și cunoștință. Acest centru comun de cercetare, printre altele, susține politicile Uniunii Europene prin dovezi științifice independente, autonome, imparțiale, pe tot ciclul de politici europene. JRC contribuie la studiile pentru mediu sănătos și sigur, surse sigure de energie, mobilitate durabilă și siguranță și sănătatea consumatorilor. Centrul de cercetare are laboratoare specializate și facilități unice de cercetare prin care contribuie la studiile mai sus amintite. Dintre cele 45 de domenii de cercetare de interes asumate de JRC, enumărăm doar 7 pe care le-am selectat ca fiind de interes pentru cursul nostru: calitatea aerului și gaze cu efect de seră, mediul costier și marin, monitoringul radioactiv al mediului, materiale de referință pentru analizele de mediu, sol, protecția solului și apa. Pe site-ul Centrului Comun de Cercetare al Comisiei Europene sunt prezentate toate aceste domenii de interes, programe și proiecte specifice de cercetare și cu rezultatele cercetării, rapoarte și articole de profil. O parte din acestea sunt indicate ca sursă suplimentară de consultat pentru prezentul curs. La finalul acestui modul, ne dorim ca întreaga gamă de informații prezentate să fie de interes pentru cursanți și să le parcurgă, respectiv să rezolve testele, absolvind astfel cursul. Vă dorim mult succes în construirea propriilor cunoștințe!